Антрокисардин Сибири, Антрочернов, Антрокамер, Ераунвон, Каратыди, Марь, Покати, Факот, Шатыди, Здраван, Ерала, Корпулой, Шатыди, Рауташос, Ера, Стемел, Аден, Сентри, Шполицишти. И додел Манкарика, но мы перестройка миг, шкяшка Манкарик, тятый додел, ял шатой сейчас удое, бластамаш, полег в пумни уж. Шнимим практин на сянки сарину в рое центре, ладенсу, саварбяз. Я статья зваши наптеш, саузон маурлити, штреснити, шполитуркин парец. Шовини садатом преуте, влавиоз, энтро, ача, анкисуари. Шофосил пилотоц, а сей интернецац, нача темниц. Шспуни, да синистая на част камеры, на част селулы. Стал он парень тьфарти, рэв, шну нища надежди, мобиль не шну тиканди, сэнт ладынсу. Хшной полициш спуни, кнетеем сэнтрен. Дацем войни, пентру тумнезеу. Сэнтру, суворбес, кочествон. Шэнт шпреут, он челула. Широко птоц, седим парти ощелоты, сну леса уж адискисы. Да косонькиды, шаты демулца уймит, а есть так, где бешит, это сауш адискис, Кыт море дисфуга, кайраук фрик фац деденсу. Да чест привод нови фрика девами, где ты таки лови фрика, где ты мне зел. Щеняри фрика, где ты мне зел, я ну пастям. Ниж девами, ниж де драч, ниж де яд, ниж де немиг. Я ну май ну в раз фак покать. Я ну не костеми, кануком вас грешатском фацолы ты мне зел. Шкану вазу тел, а есть вам здравен. Контрату номер он цел, шпоститор, суетил один сашаш спуни, шиври деламин. Я вам винит нума конскок, я спуни. Пимини мо тримес, да я спуни. Чинить ума тримес шаламини. Шефу темницы чинить тримес. Мо тримес ащела карептинти и бешти. Карептинти и бешти ащела пимини мо тримес. Дело шо пуска пунжос спуни, да щиню вари пимени. Пать с моей бяска, да пащи я он совершит, а ты-то фараделесь, фаца помынтулуй. Да, ел мотриме с латини, ел спуск ел птинти и бешти. Шивра села деламини, кари пимени мои бешти. Я спуни, ел таки мат ладынсу, ял тьямы ладын свасела, карети и бешт птини, что прищепут, а сел кореш день челулы, что щепцом мует и не малой, что аду саминти дипарин целой, что аду саминти куменко пилари из душела бисерика, что аду саминти ди Христос да мне зел, что щепут опленжи кома, я даже пен драгости, шпенке маря да мне зеяска, у ажунс, он удещал мой рей интемнитац, интемницац, а он и кисор, ла куноштинца одевелы, ла крединца ача одеварата. Увидаться вы семену не аз совершешь. Сопробий Христос да мне зел, ди якупши Иван. Христос да мне зел, ну и рак хеликоптере, ну и рак машин, ну и рак пазы, нхай на сарака дискулц, Перп спати, сапропи идеал царач, карьерау шкарпьом мрежли, тата лор зеведел, шелы спуни, венец, дупе, мини. Все сынцы таешьте ламенен суфлители лор, у арунката мрежли шандат супурнит дупа Христос. Андрей, а иста каестен ты кемат, фратель ло апостолу Петру. А поел ира ученика ла Иоанн Ботизатору. Ше Иоанн Ботизатору спунек, ва вени Месия. Аста ше ира служба лой фаца де Дунезел, а кари поменири ной аз о совершим. Ше ята Андрей сте лънга Иоанн. Ше Иоанн спуня аша, яте мелур лу Дунезел, чел чередике пакатели луми. Андрей алля падендат пен вацтору сел. Пи Иоанн, ну-и спуни нимик, дам вои со мен штиоши, шандалты алярга дупе Христос, шалрака пи Христос, касал примяс. Шандея ендата алярга ла Петру,
și spune lui Petru, adem, că Ioan ne-a spus că este mielul lui Dumnezeu, Mesia cel mult așteptat. Deci poporul simplu era însetat la maximum de bunul Dumnezeu. Și ei îndată lăsau tot. Deci toată bogăția care poate să aibă omul, toată bogăția. Dar Petru avea și soție, și copil, și soacră cu numele Concordia. Avea familie și el tot era pescar. Să te gândești teoretic, cum să mă pornesc după om sărac care vorbește din părăția cerurilor? Dar eu am familie, eu am copii și trebuie să am grijă de dânsi. Dar Petru leapădă și spornește. Care nădejde enorm de mare în traista care este merge înaintea lor. Și îndată Hristos îi cheamă pe ăștia patru, ei leapă de mrejile și luntrele și spornesc după Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru. Cum ne gândim noi? Noi, în viața noastră, ne cheamă revodată Hristos Dumnezeu pe noi, la slujirii Lui. Clar că ne cheamă, dar mulți să zic, dar și pot să-L slujesc eu pe Iisus Hristos Dumnezeu. Ne întoarcem la acela care stătea în temniță. Era condamnat pe viață în cameră ca să fie singur întrânsă. Cu și el putea să slujească pe Hristos Dumnezeu. Și pentru și eu trebuie lui Hristos așa un om de rău, cu atâtea fără de legi. Om care era sortit iadului pentru nepocăința care a făcut-o în toată viața lui. Dumnezeu, cu adevărat pe noi pe toți ne iubește și El vrea ca lui, noi Lui îi să ne închinăm în Duh și în adevăr, să slăvim pe El neîncetat zi și noapte. Bunul Dumnezeu vrea de la noi ca noi să devenim oameni desăvârșiți, ca noi să devenim oameni îndumnezeiți, oameni buni, să fim purtători de Dumnezeu și să ajungem și noi ca Sfinții Apostoli, purtători de Duhul Sfânt, Domnul de viață făcător. Și atunci când omul, prin pocăință, intră în harul Duhului Sfânt, atunci prin conștiință Dumnezeu lui îi descoperă care pași el este dator să facă mai departe. Indiferent la ce lucru nu s-ar afla omul, la ce post cât de mare, fie el împărat, fie președinte de țară, fie în parlament, fie în guvern, fie el smături stradă, fie el cel mai mic ascultător de la mănăstire, oriunde n-ar fi el, fiecare om trebuie să slujească lui Dumnezeu în Duh și în adevăr, să-i se închine lui din toată inima, din tot sufletul, să-l iubească pe dâns. Asta, iubiții mei, asta este datoria noastră. Asta este datoria noastră față de acela care cu adevărat pe noi ne iubește. Acest întemnițat suntem noi în sufletele noastre și străjării sunt păcatele și duhurile necurate care nu vor nici într-un caz ca noi să ajungem la cunoștința adevărului și nu vor ca noi să ne pocăim. Că dacă noi să ne pocăim, atunci noi, oameni muritori fiind, purtăm trup din țărână, ocupăm locurile în împărăția cerurilor la aceia duhuri care au căzut din neascultare și din mândrie. De atâta și cohoardele lui Antichrist și a lui Satanul în vechi șarpe. Atât de mult se luptă împotriva omului, ca omul nici într-un caz să nu ajungă cu mintea, cu sufletul și cu inima la Hristos Dumnezeu. De atâta cât din zaviste, el știe unde a fost el. Noi nu știm cum e împărăția celor. Noi numai credem în asta, dar ochii noștri nu au văzut. Și ochii noștri chiar și să vadă, nu poate cuprinde acele frumuseți care sunt acolo. Să ne punem pe credință, să ne punem pe pocăință la Domnul Dumnezeu, să-i rugăm pe Sfinții Apostoli, pe Sfântul Ioan Botezătorul, a cărei naștere Biserica Mamă azi o pomenește și o proslăvește, că El este învățătorul pocăinți, cu rugăciunile Lui să ne aducă și pe noi, cum L-a adus pe Andrei și pe ceilalți ucenicii săi la Hristos, spunându-le, iată,
Mielul lui Dumnezeu, Cel ce ridică păcatele lumii. Va fi de bine cu Sfânta Împărtășanie, va fi de bine cu sărbătoarea de azi, va fi de bine cu ziua Îngerului, toți acei care purtați numele acelui mai slăvit bărbat din neamul omenesc.